Mâinile mamei încă vorbesc. A fost odată ca niciodată. Noaptea s-a împărțit în două. Un clic scurt și frânturi în sepia ușor decolorate traversează tavanul. Mâinile cu degete de pianistă împletesc cosițe în păr bălai. Alungă teama dinaintea încercării, aștern binecuvântare peste zbuciu. Fata se întreabă, cum de pot vorbi doar mâinile mamei? Pe semne are o relație specială cu ea. L-a simțit tremurul când a văzut-o în rochie albă. Stăteau față în față. Mâinile le plângeau de fericire, de pierdere poate, de drum bun. Aici le prinde în propriile palme, le pipăie să nu le uite nicio cută. E ciudat că n-au împătrânit deloc. Apoi își îngroapă chipul în căușul lor, inspiră adânc, parfumul pielii impregnează ființa, lasă un pumn de lacrimi în loc, de recunoștință, de durere, de frica uitării poate, sfârșit de film. Mă ghemuiesc, pe o parte îi simt brațele, cum mă cuprind, degetele lungi murmură prin păr, ametistul de pe inelar strălucește, atât de liniște. E aici, adorm.